Lăsați clopotul să plângă cu a lui voce de aramă. Lăsați turnul ca să miște a lui inimă de fier. Căci de stele mai aproape, el le dă acum seamă că un suflet bun și nobil se îndreaptă către cer. Clopote, tu simți durerea și urmezi cu a ta cântare când din stea în stea se suie sufletul într-un avânt, pe când noi urmăm cu pasul cel răvit de întristare, lutul palid, fără suflet, să-l depunem în mormânt. Ochii, câte dulci imagini au sorbit a lor lumine, capul, oh, de câte gânduri el a fost împopulat, inima, câtă simțire, frământata ea în sine, sufletul, câte speranțe, câte visuri a păstrat. Șas, nimic. Lumea gândirei e o lume sfărâmată, de lemnoasa mână a morții, inima e stoarsă acum. Și imaginile șterse, ce prin el treceau odată, sufletul, dacă există, printre nori își face drum. Ai știut tu, scumpe frate, că pământul e o ruină? Că e o sarcină viața? Că e martiriu să trăiești? Ai știut tu cum că moartea e un haos de lumină? Că la fina veciniciei te așteaptă stele cerești? De-a vieții grea enigmă, ți-a acum nu-ți mai pasă. Căci problema ei cea mare, la nimic o ai redus. Pe când nouă, încă viața e o cifră neînțeleasă și în zădar cătăm răspunsul la întrebarea ce ne-am pus. În zadar ne batem capul, triste fir vizionare, să citim din cartea lumei semne ce noi nu le-am scris. Potrivim șirul de gânduri pe o sistemă oarecare. Măsurăm mașina lumei cu acea măsurătoare și gândirile sale.